În ianuarie 1859, Moldova și țara românească păreau încă despărțite de secole de rivalități și interese străine. După războiul Crimeii, marile puteri au acceptat o soluție ambiguă, menită să țină în echilibru regiunea. Dar românii au transformat ambiguitatea într-o strategie genială, alegându-l pe Alexandru Ioan Cuza la Iași, apoi la București. Această dublă alegere a rupt logica vechilor principate și a creat de fapt un singur centru politic. Cuza a înțeles imediat că unirea trebuia apărată prin reforme, nu doar prin entuziasm patriotic. Au urmat reformele agrare, secularizarea averilor mănăstirești și modernizarea armatei, pași care au schimbat statul din temelii. În câțiva ani, cele două țări deveneau România modernă, iar decizia din 1859 a rămas un punct de cotitură.